Знаете ли вы, что такое Кодры? Кодры – это удивительный уголок Молдавии, славящийся своими лесами. Кодры – это поэтический символ Молдавии. Ne-am adunat tăți, ne-am urcat în mașină, plecăm la o distanță de circa 70 de km de aici, în raionul Orhei. Și acolo o să vă arătăm ceva interesant, ceva care cu siguranță ar fi bine de știut pentru generațiile noi de copii care poate sunt pasionați de mașini, dar nu știu cum au fost mașinile în URSS, to jest înainte. Nu contează. La noi azi e blog. Noi azi putem să ne permitem să vărghim cum vrem. Îl avem pe domnul Marian alături de noi, puteți să-l prezentați. Maxim care stă la cameră. Îl avem pe domnul Daniel care îmi tătă ziua GoPro și Eric care e înăuntru, el nu vrea să-și arăte frezura. Unde m-aș duce, unde m-ar duce, tot voi rămâne pe veci Codru cu tine. La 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 la. Orhei, satul Ciocolteni. Mergem la bunii mei, pentru că bunelul meu activează, chiar dacă e la pensie, activează la un spațiu comercial acolo ca paznic, în funcție de paznic, și în împrejurările la acel spațiu comercial stau niște mașini vechi. Vechi, vorbesc de Gaz 53, Vazic, Buhancă, Zil, pare mi se că era pe acolo, și multe altele. Despre și astăzi și azi vorbim. Bunelul, în principiu, ne așteaptă de-am. El de-am e gata să ne povestească despre cum asta a fost, unde s-a dus, cine a mers, cine nu știu ce. Așa că cred că ați și bați ceva interesant. Da, kстати, da. Bunelul, printre altele, a avut cândva, prin anii 2000, a avut o Mazda 626 din 88, cu motor de 1.6 pe benzină. Băi, eu cred că a să apar oricum imaginea aici, o să vedeți cum asta arată. Da, e ceva mai vechi, e mai retro, avea aer condiționat, avea textil de ăsta, velur. Era, nu știu, pentru mine mașina aceea ne spărea atât de moale. Avea senzația parcă ies clas, știi, bine, eram copil pe vremea aceea, știi? Dar ne spărea că mai moale ca Mazda aceea nu există nic. Da, nu. Din păcate el a vândut-o și, dacă nu mă greșesc, în 2010-2012 și-a cumpărat ceea ce are acum recent, Volkswagen Vento din 97 cu motor de 1.8 pe benzină. Păi, e evident că bunel meu puțini kilometri face, ca să înțelegeți așa, în medie, el cred că 10.000 de kilometri face în vreo 2 ani. Și ce înseamnă că e puțin. El îi schimbă uleiul odată la 2 ani, cauciucurile nu știu dacă le-a schimbat o dată de când l-au cumpărat. Și, în general, probleme cu mașina nu prea au avut. Unica problemă care el i-a făcut bătăi de cap, asta au fost catuștele. Acolo a fost adus o problemă, dar în mare parte la Volkswagen-uri problema asta se întâlnește destul de des. În rest, mașina aceea e pușca gonca, cum zic în noștri, știi?
despre Deda decât despre mașinile care o să le vedem. Chiar dacă el despre dânsele știe destul de multe informații, pentru că a lucrat o perioadă foarte îndelungată pe vremea Uniunii Sovietice și erau colhozuri și el a fost un om răspunzător acolo de marfă și de mai multe chestii și a avut foarte multe tangenți cu partea logistică. Desigur că tot autoparcul care era pe vremurile șelea, vorbesc de zil, gazon și tot ce mai era pe acolo, el cam cu toate a avut de treabă. Da, el personal nu s-a băgat niciodată la volan să le conducă, dar mereu știe cât încape, cât duce, cât crapă și ce să strică, știi? Cel puțin asta. Sperăm că astăzi el nu a uitat toate informațiile astea și să ne le dă și nouă. A să le împărtășească, da, și să aflăm și noi ceva interesant despre vremurile de atunci și despre mașinile care atunci s-au folosit. Ajungem la locul de destinație. Imediat să rog pe domnul Daniel să vă arăte terenul de fotbal din sat, care cândva a fost funcțional, acum pe dânsul pască căprile și vășile, dar tot de funcțional, numai că nu pentru fotbal, știi? Pentru altceva. Acum dacă tot ții cadrul spre mine, tot ține-l cadrul spre geam. Și să... Iată-l aici, pe partea stângă a mea. Sper că se vede. Porțile albastre. Și iată aici e locul comercial, care deja nu mai este în funcțiune. În schimb, automobilele care sunt acolo, despre dânsele vorbim un pic mai târziu. Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь. Unel, tot timpul временем povestește-ne ce a fost aici, în general. Da. Deci, în general, au fost brutării. A fost brutărie de pâine. Da. Prin ce ani? Da, păi socoate din 1964, Vorbește mai tare. 1964 până în 2000, Până în 2000, am înțeles. 2001, până în 2000. Cu pâine aproviziona aproape jumătate de raion. Jumătate de raion Orhei. Da. Întoarce-te la Daniel. Da, ca volum, cât pâine făceau ei pe an? Foarte mult, nu pot Sau cel puțin pe lună? Sau Foarte nu mult. știi și cifre, sunt extrem de mult. Pe noapte undeva la 20 de tone de făină. 20 de pe tone suc. de făină Da, suc. pe sutcă. Bun, și când s-a închis toată treaba asta? În 2001. Dar de ce? Dar dacă s-a format motorina scumpă, de atâția și nu s-a acoperit cheltuieli. Și asta deja pământul este cumpărat de către altcineva, corect? Eu înțeleg. Da. Deja este un alt stăpân și aici de nu mai funcționează nimic, adică Nu funcționează, mai au deschis o linie aici înăuntru și lucrează. cu ce? Face un fel de plastic, de astea, bobini. Bobin de plastic. Bun. Pe noi ne interesează ca mașinile astea care sunt aici pe bază, dacă ți-aduci tu aminte, pentru ce au fost ele folosite pe vremea aceea. Spre exemplu, asta eu de cât înțeleg, la noi Și e lucrătorii. duce lucrătorii. Dar și modelul e ăsta, Asta e, scrie Curgan. da, da. Dar și asta și tot e gaz, cred că, nu? Nu, asta e gaz 53, numai că pus, E gaz 53 obișnuit, numai că e făcut în formă de pasager, da. pentru pasageri. Scrie coloana mea, mobil mecanizată, numărul 15. Aha, coloană Când era mobilă. încă- Dar deci el s-a folosit numai pentru lucrători, cumva, nu a fost Acum, pus altceva pe... nu. Am înțeles. Da, Iam aici e clar că e gaz 53, numai că nu a rămas nic din trânsul. Aici e gata. Aici îmi pare că au fost modelele și alea care aveau încă pornirea nu de la chei de acolo, dar trebuie să bagi aici așa un știri, să învârtești de vreo 2 ori și să sui în trânsul. Plus minus. Dar mașinile astea și până în ziua de azi în Chișinău se întâmplă destul de des, adică ca să înțelegem. Încă sunt, Încă sunt destul de mult. Dacă se
luăm așa în considerație, că mașinile astea trebuie benzavoz de urmă. Dar ele cât mâncau, plus minus? Ți aduci aminte? 30 litri la sută. De benzină? Da. 30 de litri. Asta, dar și motoare aveau? Sau nu ți-ai minte? Motoare. Motoare ca la orice mașină. Ca volum mă refer, ca litraj. Litraj. Nu pot să spun. Ia ca este la noi și gaz pe trece gruzavoi cu din spate cu acoperit, cu deschis, gruzul deschis. Hai, vină mai încoace și să arăt cum e înăuntru. Bine, el tot vine încoa. El îmi pare că e deschis aici. Nu, e închis toată. Încuiet? Dar eu nici n-am cheie. Da, că tare înăuntru nici n-ai ce vedea. Îmi pare că aici îmi pare că aici nici lăcată n-are. Acolo tot Andreea și se mai arăt. Da, din păcate nu prea au rămas nic aici. Dar după câte vedeți așa, dotări, să zici că Doamne ferește, scaun, niște pedale și un loc de depozitare și atât. Și niște borduri de la șofer. Da, și încălzire în scaune, dar făcut. Mai ales cu timp din vară. Gândește că aici sticla nici nu se deschide. Adică maxim aer și avei, asta e asta. Atât. Adică vrei paril, că poftim, gaz pe treti, el cu asta se descurcă perfect. Bun, eu v-am promis pe drum că vă arăt ce mașină are bunel. Bunel are un Volkswagen Vento din 1997. Asta e o mașină care pentru dânsul personal nu i-a făcut nicio problemă, l-a dus când i-a trebuit și l-a dus când nu i-a trebuit. Da. Și mai mult de 90 nu ridică viteza. Mai mult de a patra nu-ți duci. Scoate-o. Dar pe de-aia deschide poarta să o ducem în drum. Da, hai că deschid poarta. Da, e, printre altele e pornirea la rășe, da. Am și bunelul suflă în carter. Polabarota. S-aude 1.8 din... Vedeți că el vine cu spatele fix până încolo. Hop, antena, tot normal. Printre altele un exponat care s-a menționat până în ziua de azi într-o stare foarte bună. În garaj ținută, știi? Da. Da. Și bunelul scoate așa încet ușor, nu? Fără perigazov și fără nevoie. Просто le chestii. Nelu, numai povestește-ne în două cuvinte de în ce an ai cumpărat-o? 13 ani în urmă. 13 ani în urmă. Și de atunci la dânsa nu s-a stricat nic. Dar ce să strici? Catușca îmi pare că ceva barahle. E, asta, mă rog, la orice mașină poți să aștepți. Nu, evident, dar rest, nică. Nic. Caloci, maslă și la redere. Mașina merge. Și drept că bunelul câți kilometri faci pe an? 10.000 faci pe an? Nu faci. 5 dacă îi faci și așa, că e geniu. Și mai... Și merge ca este tractorul lui Dima. Eu am vrut la oazicurile cele două, la buhăncile cele. Ele de-am Știu că sunt deformate, evident, Da. dar este el încă în funcțiune? funcționează, dar personalul Dima, inginerul rotor. Dar pe asta și model de tractor e. Tresorul. T40. T40, da. T40 este și în față, da, cu cabină în față. O avut aici un vecin al bunelul. A pricep în față, da. Tu, ca să înțelegi, mașinile și ele, adică tractoarele și ele, așa de logic au fost gândite, că dacă tu îți încarci în față, de exemplu, nu știu, fân, știi? Sau îl încarci mai sus decât cabina, tu nu vezi nic, tu mergi în fân, știi? Adică mereu, practic. Aici e evident că din tehnică a rămas destul de puțină, au rămas două oazicuri buhancă, cum le zici în popor, și evident că ele nu mai rămas nic din trânsele. Bunelu, pentru ce se foloseau ele pe vremea aceea? Aveau sectoare de lucru, duceau materiale, una alta, lucrători. Deci a fost și mașini tehnică, și Da. mașini de dus lucruri și așa mai departe. Aceeași chestie. E mașină sovietică care chiar și în ziua de azi rușii încă o produc.
Pare mi că ele s-au început să producă de prin 40 și ceva sau din 50 și până în ziua de azi merg. Tot așa. Aer condiționat este. Andrean, el îi produc, dar nu le cumpără nimeni. Rușii le și- cumpără, că altceva Malada n-au și și în cumpăra, țară. știi? Ele cumpără. Nu, ăsta zil. A, ăsta zil. 130. Zil 130. Și asta e remorcă care duce materiale. Astea care au toamna poamă, ia că vezi că au lot ca asta, știi. E special încărcau- pentru asta, da? Da, încărcau și aproducea la orice la vinzavod. Este deschis. E că poți să te uiți pe dinăuntru, aici o leacă o mai rămas într-o stare mai bună. Cred că tu cu GoPro o să filmezi asta mai ușor. Și eu mai rămas înăuntru ca să vadă băieții în imaginile care sunt acum. 120 de mile, da, el zboară, nu merge. Și nu-ți dați înapoi, e a lui. Cu siguranță e a lui. Pentru și au fost mașinile este. Asta că cu ce tot lucrători. Nu, asta îmi pare că este au fost pus prin oraș ca autobusuri, nu? Nu. Sau tot așa, Acolo, acesta tot la- pentru lucru. Tot Curat pentru cât lucrători, băi. Dar asta și era și în Da, companie eu nici nu știu cum se mai cheamă. Cernigov. Compania Cernigov. Da, din trâns au rămas numai rama și drept. Mâncat motorul, Motorul e 0-0. că el de mai asta pe aer lucrează. Merge pe aer, așa? Și tot, la Bavaia încă e bun, în spatele lua. Și hai să mergem. Hai să mergem în partea celălalt. Aici în sat mai este un garaj. Cred că e a satului, nu? Da. În care tot sunt utilaje vechi. Și să încercăm mai mult și cu bunelul să dăm de cineva pe acolo, să intrăm și acolo, să vă arătăm și acolo. Și tehnică este nu doar sovietică, dar și tehnică agrară care se folosește la ziua actuală. Sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente. E un partigiano come presidente. Con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne, sempre meno suore. Опять же, noi putem să observăm că sovieticii au făcut prost un gaz, o bază, și l-au făcut super. Că e de poamă, că e de jin, că e de oameni, Asta e poftim pe- ți și macara, Pe șase de zil. Măcar. șasi de zil. Da. Care? Da. Am tăzăurile. Pentru că au fost foarte populare, cel puțin în sat, multă lume îmi plac cu așa ceva. la Asta noi. tot întâmplă, dar e excavatorul. Împizi, încărca gunoi, aici sapa canal dacă trebuie. Când trebuie să virezi la stânga sau la dreapta, de la mijloc mostul. Da. Da, O lua. pe mijloc, corect. 112 cilindri, nu mai sunt. Da, din păcate nu s-a mai păstrat nic aici. Dar are logo de rally. Nu știu de ce. Da, cine a lucrat pe așa aparatură, eu cred că a fost eroi naționali. Când lucrezi pe așa ceva, trebuie să ai o leacă de putere și de tărie. Ele erau... Nu era hidraulică, era Păi da, nu... Volanul nu se întorcea hidraulic, asta e clar. Tot hidraulic. Da, dar nu era cum e muia, cu o mână învârtești. Aha. Tot stăteai și... Теплое место на улице ждут отпечатков наших ног. Dar când ai luat mașina asta, câți kilometri avea la bord? Dacă ți-aduce aminte. Vreo 200 de mii. Și amu? Am ea pe 300. Deci ai făcut 100.000 în 13 ani. Da. Și 100.000 în 13 ani. Asta e... Dar și consumul e la moment.
Ce ai observat momente, așa? Ne-a spus la băieța mea, când așa pe drum lung la traseu, cel mult 7, cel mult. Dacă mergi prin oraș în ambutiajul ăsta, păi, 10, dacă nu mai mult. dacă nu mai mult. Mașina asta are în dotări, e din start a venit cu discuri la 16, îmi pare că. Titanove. Titanove. Motorul de 1.8 cu 110 cai, dacă nu mă greșesc. Geamuri electrice, farurile din urmă tunate, 5 locuri, are casetofon, nu casetofon, dar mai bine zis magnetofon, cum zic a noștri. Puteai spui și discuri, poți spui și să Da, asculti. și discuri. Și încă și pionier. Și fleșcă. Și încă și flash. Dar cât costă azi schimb la Vento masla? Ca bani? În bani, am ușă să spun. Nu, asta filtru din câte înțeleg, Filtru și astea, undeva la 500 de lei. 500 de lei! Vă închipuiți 500 de lei. Azi cred că nimeni în Chișinău nu a auzit de așa prețuri. 3 litri De ulei? ulei și filtrul cel care îl pune nou și atâta. Și, Da, e schimbat, știu că e schimbat sțplenia. da, Cât a asta- costat Asta de sțplenia? când v-ați învățat voi, da, înainte, înapoi de atunci. Atunci era 4.000. 4.000 de Dar lei eu sțplenie. schimbat nou tot mi-a pus-o. Am înțeles, întregul sistem s-a Da. schimbat. Dar călocile de ori le-ai schimbat? O dată numai. Și tot cât a costat? Asta e 100 și ceva de lei. Vreo 100 de lei perechea? Tot, Tăti 4. da, Ia, fighe. Deci o mașină care nu-ți consumă nimic mai mult decât combustibil, benzină. da. Bunelul cu dânsa și faci tu? Unde te duci? Unde mai mergi cu dânsa? Unde îmbli? De obicei. Unde? La Prășit. Să duci omul? Mai ajunge toamna, duc porumbul, Are remorcă, am remorc. spate o agățat-o și la lucru. Când la culesa poamă, care a fost din băieți știi, Sculegi poamă, spune remorcă și Da. să aduce. La greu. da. N-ai probleme. O mers mașina asta și pe pământ și pe glod și o rămat și niște iarbă și nu a avut probleme. Niciodată. Eu cu dânsa am mers, ea merge într-adevăr bodrinca, e încă în stare foarte bună, dar evident, 300 de mii nu e așa de mult pentru o Asta mașină. e jumătate de milion. E. Motoarele, adică spune lumea că țin jumătate de milion. Dar asta e altă întrebare. Geamuri electrice, anul 1997. Și drept că modelele astea au fost și cu trapă. Au avut varianta asta de trap. Aici e o variantă un pic mai simplă. Și trebuie de știut despre dânsele că deja este o mașină care are peste 20 de ani plus. Și dacă azi în Moldova tu ești un băiat tânăr și vrei să ții un Vento, ar și cam greu să-l găsești într-o stare cât de cât bună, el deja nu mai sunt. Da. Una este la Bunelu, dar el nu o vinde. La El o Briceni vin acolo la Sărătenii vechi, duminica la piață și de-am mă câteva ori, mă. Când o vând? Când o vând? Băi, nu o vând, că eu mă sunt comod cu dânsa. Printre altele, cu cât ai cumpărat-o? Am dat 4.000, 4.000 de euro. da. Pe vremea Asta- aceea, Socoate cu, 2008 undeva, 2007 sau mai încoace. nu, mai încoace. Dar Socoate, povestește-ne, Din 2013 ani în urmă, socoate. povestește-ne un pic despre Mazda care ai avut-o. Eu le-am zis la băieți că ai avut Mazda 626, da, era din 88, da, din 88. Și motor? Mașina aceea așa muie funcționează, dar era unul rezervă într-un sat. dar și motor era pe dânsa? Motorul era de 2. 2 benzină. Nu, motorină. A, era motorină? Da. 2 motorină. Dar acolo aveai condiționer? Sau nu mai? Și conționer de Andreant. Dar pe ce cât ai luat-o? Și când? Așa am luat-o cu 1.700 De euro, dolari. de dolari. Dar am vândut-o cu am luat 10 ani și am vândut-o cu 2.000 jumătate de euro. Bunelul a făcut plus pe bani pe Mazda și. Dar cum e diferența între Mazda și Volkswagen? Asta e super. Da, de ce? Așa e cu ce era rea? Nu era rău, dar era joasă și plasat, știi, toate... Crochele, tot da, s-a aninat, tot s-a asta. Anina, Asta e mai înăltuță și mai ușor, mai ghini am cum dus să. o dată la Soroca cu metru Ioana Spanu și îi s-a dus
La o zi de naștere, apă, ne-am suit 4 îndrăzi, apă, când ajungea vondăm, apă, dar asta e Sunt nantă, e bună. Nu? Evident, evident. Și ai mai pățit cu dânsa, nu știu, ceva interesant, ceva distractiv Am care... dat odată unul orchești mi-o crila asta o leacă, mi-o împins-o, dar Dar în rest n-ai avut nic interesant. nu. Să nu se deschide geamul, să nu se pornească coloncile, să nu întoarcă ruliul. Geamul e din partea mea nu deschid, pentru că am uși curent și mai asus și în altă și... Nu, dar restul tot lucrează. Absolut tot. Deci ai înțeles ce înseamnă. Și partea a doua, bunelul are grijă dânsa. E ținut în garaj, e spălat destul de des. Asta e ghine. Când mașina se păstrează, deci rugină nu prea are, printre altele. Deci nu se vede nici rugină pe dânsa. Băieți, tu aerul cealaltă singur al ăstea. Dacă mai ieși și murdărie așa, că la alții cu lopata trebuie să rănești din locul unde șede șoferul. Așa e curățel. Printre altele, în salon, bunelul are pusă pernuță pe scaune, tot acoperit și printre altele salonul e în stare impecabilă. Chiar și covorașele de jos făcute din ce le-ai făcut este? Din linoleum. Deci, om gospodar, cu alte cuvinte. Bunelul, și poți tu să le spui la băieți ăștia tineri care ei nu au avut ocazia să plimbi cu așa mașini. Crezi că astea sunt mașini pentru popor sau sunt mașini comerciale? Astea sunt mașini pentru popor. Pentru oameni. Asta e mașina care o cumperi și îți ține o viață. Îți ține o viață. Nu e ca amuia că ți-ai luat 2-3 mii de kilometri, ai făcut, ai vândut la alta. Garanția 5 ani. Nu. Când s-au făcut mașinile astea s-au făcut pe vecie. Cu asta încheiem. Vă mulțumesc pentru vizionare. Sper că bunelul a fost informativ pentru voi. Dacă vrei cuiva să spui privet la mulți ani și așa mai departe. Acolo stăm alea la masă la noi și gata. Bunelul la masă ne cheamă, pe scurt. Hai, Pa, pa! Așteptați de